Caut-o acum, identific-o pe Veronica și spune-ne cum o percep. Cere acceptul, să lucrăm cu ea și pentru ea, desigur, și spune-ne cum o vezi pe Veronica. Inițial o găsisem într-o cameră și deasupra avea un portal mov. Se tot chinuia să sară, să ajungă în el, să treacă mai departe. Și nu înțelegeam de ce era ceață de jur împrejurul ei. La un moment dat m-am apropiat să o țin de mână ca să iau acceptul și să vorbesc cu ea și în momentul ăla, când m-am uitat de jur împrejur în cameră, i-am văzut corpul pe o masă, îi percep o stare avansată de sarcină și văd că îi se face un abort. E o dilată foarte mult și bagă ca două cârlige, așa. Și am perceput cârligele respective, a intrat în spatele copilului, în plămân, așa. Unul în stânga, unul în dreapta și îl trage afară, știi? Când s-a întâmplat? Da, zi. 1732, sudul Spaniei. Da. Așa moare acolo. Și ea și copilul. Cu câte vieți în urmă se întâmplă? Precedenta. Bun. Întoarce-te acum aici la ea și spune-ne câtă energie asuplătării are. 58. Conștientizare? 51. Spiritul e cu ea? Este cu ea, dar nu o conexiune. E informare, să zic, conexiunea meu, spiritul că spune. Cum adică? E informare conexiunea Este dintre... informare, conexiunea. Da. Păi da, a trecut de 50 conștientizare, deci este pe drumul cel bun, ca să zic așa. Ce mai vrea să-ți arate? Care este dorința ei cea mai mare, cea mai importantă? Să ajungă acolo, ai zis, În momentul ăsta să treacă prin portalul respectiv. Ăla e portalul cunoașterii și al eliberării, îmi spune ea, că așa simte. Câte vieți a avut pe pământ până acum, știe? 266. De unde a venit? Pluto. De ce? De ce a venit? Nu-și amintește cu exactitate. I-a plăcut până acum experiențele pe care le-a avut pe această planetă de când a venit? A dat greș de multe ori. De ce oare? Știe cumva? Din cauza prietenilor întunecați, din cauza prietenilor luminoși care nu ajută, din cauza obstacolelor, din cauza familiei, din cauza tot ceea ce o înconjoară, din cauza gropilor, din cauza copacilor, din cauza tot ceea ce formează acest matrix. A ajutat-o cineva până acum de când a venit în aceste experiențe pe Terra, pe Pământ, pardon, nu mai vreau să zic Terra, pe Pământ? Îmi spune că o singură dată a fost ajutată de șeful mare, dacă nu zice șeful mare și mi-l arată, e de fapt primul om, când i-a schimbat contractul de jertfă cu contractul de lipsă. Ceva de genul, spiritul meu traduce că i-a schimbat punctul de experiență. A suferit destul? S-a jertfit suficient? A jertfit foarte mulți copii în trecut, în numele lui și în numele religiei și în numele mai multor zeități. Până când efectiv s-a săturat și n-a vrut să mai experimenteze. A înțeles că îi hrănea pe ei, ea, cu energia ei? Știe că hrănește.
inclusiv acum știe că hrănește. Este normal, este modul de plată a energeticului, îmi spune. Dacă aici avem bani, acolo au energie. Da. Știe să-și amplifice energia sufletului? Știe să-și o amplifice, dar nu poate să o țină amplificată. Aici este o mare problemă pentru ea, pentru că dacă acum ar fi fost amplificată, ar fi putut să aibă săritura elastică, adică ceva de genul... Exact. Exact. Dar de ce nu poate să-și Datorită densității și datorită norului energetic grosier care este pusă de jur împrejurul ei. Da. E ceva de genul, îmi spune, ca și când ar fi ștanțată, ca și când ar fi însemnată de zeități pentru rebeliunea ei interioară, în sensul că ea nu este considerată rebelă. De exemplu, îmi spune cum ai fost tu înainte de ieșai la luptă și te luptai cot la cot cu sabia și cu topoare și cu ce găseai. Zice, eu sunt considerată o rebelă prin faptul că tac și nu vorbesc, nu spun, nu mai fac. Da, a fost și ea rebelă ca tine sau ca mine la tine? Nu. Ea are rebeliunea asta la altă, prin faptul că ceva de genul mi-arată că se așează jos, nu mai vorbește, nu mai face nimic, pur și simplu, oricât ar fi împinsă mi-arată și demă care o împingeau cu sulițe, ea nu se mișcă. Ce știe despre somnul pe care obișnuim să-l avem noi noaptea? Mintea ei este influențată, manipulată, energia sufletului ei? Ce părere are? Cum vede? E conștientă de ce se întâmplă cu ea? Suntem manipulați atât în timpul somnului cât și în timpul nesomnului, spune. Manipulați, zice, manipulați. Suntem supravegheați, suntem ni se induc gânduri, idei? Părerea asta ei, e la ordinea secundelor, da. Deci știe chestiile astea, nu? Știe mai multe decât poate să exprime. Îmi spune că ea de știut le știe, doar că nu are putere de manifestare, nu are putere de mișcare, nu are putere să facă ceea ce vrea. Și mai știe că dacă nu-și găsește curajul să înfrunte situația până când îi se va termina scena, va trebui să rămână aici. Dar e conștientă de faptul că ea și-a lăsat puterea de bunăvoie la urma urmei, chiar dacă a fost într-un fel influențată, chiar dacă a fost păcălită, chiar dacă a trebuit să plătească, după părerea ei, pentru ajutorul, deși nu au ajutat-o, zice, a fost păcălită, știe că poate singură să-și adună energia din univers de oriunde a lăsat-o, de la oricine, și că ea are o foarte mare voință să facă acest lucru. E o capcană și o vrăjeală asta. I-am deschis linii directe ca să te audă și a spus nu, este o capcană și o vrăjeală chestia asta. Deci singură nu poate să facă chestia asta? Nimeni nu poate să facă chestia asta singur, pentru că dacă toți ar face chestia asta singur, Matrixul ăsta spune că n-ar mai fi Matrix. Spune că într-adevăr, dar oamenii nu știu că pot face asta. Nu. Ca să poți să faci chestia asta, îți trebuie un stadiu al evoluției. Atât prin experimentări, cât și mai ales prin conștientizări. Exact așa mi-arată. Așa că stai și schemi energia și puterea și așa, zice bla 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 bla, zice puterea e la tine, zice, dar nu poți să o folosești pentru că nu ți este permis. Și mi-arată corpul, fizica și când este acoperit de haine. Adică corpul este în interior, dar nu se poate manifesta pentru că hainele îl țin. Așa e și cu puterea. Bun. Și în momentul în care omul conștientizează cât mai multe informații, aceste haine se topesc? Se dau la o parte? Nu, aceste haine nu se topesc, mi-arată că devin cum să spun, ca și când ar fi îmi face comparație cu o perdea. O perdea care era din aia de, îți dau un exemplu, de catifea sau de plastic. Da.
Și după aceea, în momentul când conștientizezi, ok, ții perdeaua în continuare, pentru că este estetic, dar perdeaua aceea devine cu găurele. Și în felul ăsta... permite aerisirea, corect. pătrunderea informației. Și a informațiilor și poți să schimbul de energie mult mai bun. Deci pe măsură, ca să înțelegem și noi, pe măsură ce conștientizăm adevărul în care trăim, da, noi putem să ne aducem singuri energia și puterea înapoi, de unde am lăsat-o, fără ajutorul cuiva specializat, să zicem? Ea zice că și spiritul meu percep că o aprobă din cap. Ea zice că în momentul în care realizezi bula în care te afli și dacă ai energie dată, mi-arată așa, prin zări, prin așa, în momentul în care tu conștientizezi bula în care te afli și mi-arată bulă, în bulă, în bulă, în bulă. Da. Și bula cea mai mare formează matrixul prioritar, principal. Principal, corect. Da. Bula aia mare. Și ea mi-arată că de fiecare dată când conștientizezi, pac, să sparge bula asta. Așa. Deja ai loc de manifestare mai mare, pentru că bula cealaltă este și mai mare de jur împrejurul tău. Ai mai făcut conștientizări, pac, să spargi și bula aia, și bula aia, și bula aia, și bula aia. Și în momentul în care, de exemplu, mi-a arătat energia cum era trecută prin bulele astea până la matrixul principal, în momentul ăsta, cum să spun, energia care ți aparține să spargi bula asta, dar tu aveai energie și în bula de lângă, e automat atrasă de tine. Se întoarce la tine. Adică, din punctul ei de vedere, nu trebuie să stai să-mi arată cu o portavoce, să strige energia mea, puterea mea, curajul meu și așa. Pur și simplu, spune că energia se recunoaște întotdeauna. Și fiecare suflet are o energie magnetică care îi aparține. În sensul că dacă matrixul principal ai reușit să spargi toate bulele, mi-arată și matrixul principal există energia ta și energia mea și energia ăluia, cum să spun, eu ca și corp, întotdeauna voi atrage magnetic doar energia mea. Să recunosc după frecvențe. Pentru că fiecare corp e unicat. Corect. Fiecare energie e unicată, da. Corp are energie unicat, ca să zicem. Da. Și vindecarea cum se produce? Să zicem că omul conștientizează, dar a suferit, a rămas bolnav. Când conștientizează, să zicem, un 80-90%, are capacitatea să se vindece sau cum se poate vindeca corpul fizic? Îmi place că e foarte vorbăreață aici. De asta profit și eu să o întreb. Îmi spune exact așa că în momentul în care tu ești conștientă că corpul acesta este un avatar, un mecanism, da? Pentru că, cum să spun, nu corpul ne conduce pe noi ca energie, ca suflete, sufletele conduc corpurile. Da. În momentul în care ai o conștientizare și de 50%, îmi arată că este important să-ți conștientizezi corpurile, mental, spiritual. Chiar dacă nu le vede o persoană? Chiar dacă nu le vede. Să fie conștient că există, da? Bun. Exact, să fie conștientă că există și că toate aceste corpuri o însumează pe ea. Dar trebuie să îmi arată aici, la cap îmi spune, cu creierul. Zice, hai să ne rezumăm la creier în fizic. Zice, trebuie să fim conștienți că noi suntem mai mult decât corpul ăsta pe care îl vedem. Și că pur și simplu, zice, te-ai întrebat vreodată, nu, spiritul meu a oprit-o și ceva de genul i-a transmis să-mi explice pe termen mai popular ca să pot să-i traduc. Și mi-a arătat exact așa, te uiți la un dulap, da? Da. În momentul în care tu te uiți la un dulap, tu dacă n-ai niciun habar de lumea energetică, de suflete, de spirite, de alte entități și așa, tu ai senzația că tu, ca corp, te uiți la dulapul respectiv. Dar în momentul când stai bine și te uiți la corpul respectiv, o să vezi că tu îl privești de undeva din spate prin ochii tăi. Îmi spune că pare simplă chestia, dar este foarte complicată și doar cei care au un grad mai mare de conștientizare pot să înțeleagă chestia asta, pentru că nu ochiul tău privește, ci
în ghilimele, mi-arată ceva de genul că sufletul prin ochi privește ochii tăi dulapul privește. respectiv. Adică noi de cele mai multe ori, dacă stăm bine să stăm cu atenția pe noi în interiorul nostru, o să vedem că noi vedem prin ochii noștri, nu ochiul nostru vede. Și deci ne putem vindeca privind cu sufletul organele respective și corpul fizic? Că de aici Privind plecase. prin ochii noștri organul respectiv. Și există capacitatea atunci să se vindece corpul fizic? Oricum, Stând corpul cu fizic, atenția? corpul fizic spune că este conceput să se vindece singur. Doar că emoțiile pe care le conținem împiedică. O emoție poate să fie constructivă sau poate să fie destructivă. Depinde ce emoție alegem să simțim în momentul acela. Dar da, putem cu atenția să reconstruim orice celulă, orice organ și putem să ne vindecăm, da, doar cu ajutorul, mi-arată, al creierului, că mi-a zis să ne referim la corpul fizic. Deși corpul fizic spune că este doar un costum, atât. Este un costum, dar noi când ajungem să suferim din cauza acestui costum și ne scade emoțiile, ne scade vibrația, nu mai avem capacitatea să facem una alta, ne enervăm, ne deranjează și ne scade, nu mai avem emoțiile alea înalte, sentimentele alea frumoase. Nu ai cum să ai emoții înalte și nici nu ai avea ce să faci, ai spune, cu emoții foarte înalte, pentru că te-ar respinge densitatea, te-ar trimite undeva mai sus. Dacă ai stat numai pe vibrație înaltă sau pe emoție înaltă, mi-arată ca și când pur și simplu fizicul ar rămâne aici și partea subliminală ar împinge-o sus, mi-arată iar portalul respectiv. Aici îmi spune exact așa, aici când ai vorbit tu la început, aici este frumusețea uniunii, aici trebuie să ne ajutăm de ceilalți, tocmai de aceea suntem plasați în cercuri. Când mi-arată cercuri, mi-arată grupuri de oameni. Eu o numesc familie, noi o numim familie. Și nu doar familie, prieteni. Aici, tocmai de aceea este creată o rețea. Unul cu altul putem să ne și ridicăm, să ne susținem să ne ridicăm, dar putem să și picăm jos. Bun, dar mă gândesc la oamenii care sunt cum erau înainte, stăteau prin păduri, prin așa, aveau conștientizare mare și reușeau să se vindece singuri. Mă interesa procesul. Mă interesa procesul, adică dacă noi reușim să conștientizăm și să transformăm emoțiile astea care ne-au adus boala, corpul se vindecă singur, da? Da, se vindecă singur, dar asta înseamnă că trebuie să stai până la vindecare cu atenția pe tine. Tocmai de aceea nu ne iese chestia asta. Pentru că Matrix-ul face de așa natură încât ni se distrage atenția. Asta e. Bun. Am lămurit aspectul ăsta destul de clar. Să mergem mai departe. Hai să vedem prietenii ei acum. Mulțumim pentru informații foarte interesante. Supraveghetorii, ei spune, nu prietenii. Supraveghetorii, pardon, a zis ea, da, care n-au ajutat-o, deși le-a dat destulă energie, nu? Hai să-i chemăm pe ăștia care... Da, spune că nu îi învinuiește și nu era rostul lor să ajute. Rostul lor, de fapt, este să o învețe emoțiile pentru care este aici. Emoțiile de joasă vibrație. Și de asta i-a hrănit, ca să învețe emoțiile de joasă vibrație? Nu. Spune că chestia asta cu hrănitul nu înțelege de ce te exprimi. Exact așa a spus. Păi de ce nu are energie 100%? Voi în fizic aveți bani, noi în energetic avem energie. Totul se face prin schimb de energie. Și două suflete de vibrație foarte înaltă, de frecvență foarte înaltă, iluminate sau cum vreți să le mai spuneți voi, întotdeauna un serviciu va fi răsplătit cu alt serviciu prin energie. Bun, și ea de ce nu are energie 100% dacă zice că nu i-a hrănit? Asta cu energia 100% spune că îi place foarte mult îi place foarte mult faptul că pui atâtea întrebări. În corpul fizic niciodată nu o să poată să stea 100% energia sufletului. Pământ, da? Asta, în corpul fizic. În corpul fizic, da. Zice, asta sper că ești conștientă.
Pentru că dacă într-un corp fizic ar fi 100% suflet, din start n-ar putea să reziste. Rezistă pentru scurte momente Pentru scurt de timp. Ca după o stare ca acum cu exercițiul respectiv pe care îl facem noi, ca după o bucurie, ca după o vindecare rapidă, ca după, da. Corect. Și după aia corect. există situații care... Majoritatea părții subliminale îmi spune că stă cam deasupra ceacrei coroane. Sau pe lângă, spiritul este cel care stă tot timpul. Partea subliminală călătorește destul de mult, tocmai de aceea face și destule prostii, ea le numește experiențe. Mai ales noaptea, nu? Pleacă din corp noaptea, partea subliminală toată? Tot timpul pleacă. Sau o parte din ea? Tot timpul pleacă și călătorește, dar da, la somn fizicul rămâne aproape fără parte subliminală, aproape. Și spiritul unde se află în somn, când e omul în somn? Și el pleacă cu partea subliminală de cele mai multe ori. Și rămâne corpul singur? Nu rămâne nesupravegheat niciodată. În permanență rămâne energie din... Și de la distanță, dar rămâne și energia spiritului cât să-l vegheze și să-l supravegheze. Parte din energie. Ok, încă o treabă lămurită. Spune că asta este unul dintre cazuri, dar exemplele pot fi mai multe. Da. E variată experiența aici pe pământ. Dacă ar rămâne parte subliminală în corpul fizic n-ar putea să se odihnească, n-ar putea să-și dea reset, că practic mi-arată că în fiecare noapte corpul fizic își dă un reset. Da, că altfel n-ar rezista. Nu. S-ar supraîncărca. Tocmai de aceea mi-arată cât de recomandabil este somnul acela când ai nevoie de somn. Este practic modul corpului de a spune am nevoie de 10 minute cât să mă reîncarc. Hai că mai am o întrebare, că mi-am adus aminte și gata, trecem la treabă. Că tot m-a frământat zilele astea o idee. Este posibil să percepem că noi aici în corp venim ca să dormim, să ne odihnim și ceea ce ni se întâmplă de fapt că visăm și noi acum ceea ce facem vrem să schimbăm visele care nu ne plac în vise frumoase? Am putea traduce așa, ca să zic? Este complicat ceea ce ai spus tu, și când murim înseamnă că ne trezim la viață și ne continuăm viața normală? Asta era ideea. Nu prea e de acord cu ce spui tu, are puțină logică ce spui tu, spunea, dar este mai degrabă nu, este transpunerea fizicului de a trăi o viață constrânsă. Bun. Și când îmi arată constrâns, îmi arată corpul fizic, o parte subliminală sau un spirit nu se poate manifesta la adevărata lui valoare în corp fizic. Da, păi de asta mă gândeam că stând într-un corp fizic este ca un somn în care nu poate să se miște și doar visează. Nu, este o constrângere, mi-arată mai degrabă un om paralizat într-un scaun cu rotile în care nu poate să miște, nu poate să alerge, nu poate să facă ce vrea el. În toată experiența pe pământ, zici. Da. Așa se percepe de sus. Ok. Hai să chemăm totuși Amalia. Mulțumim. Să chemăm supraveghetorii, parcă le-a zis, cu toate contractele lor, să vedem la care este pregătită să renunțe și când număr până la 3, Veronica, în gândul tău, chem și tu toate entitățile, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, toate să vină acum în fața ta, să vedem care au fost, câte sunt și în ce a constat. 1, 2, 3. Iahve, Anubis, Satan, Lucifer și primul om. Are pe judecată, are pe îndepărtare, are pe muncă asiduă, are pe îngenunchiere, supunere, doctrină,
obligație, durere, pierdere, nedestulare, inadaptabilitate, coroziune, alunecare, amăgire, neiubire și cel al matrixului. Câte contracte sunt în total? 8. Bun. Veronica, îți imaginezi un foc purificator de frecvență corespunzătoare în care vei arunca toate aceste contracte pentru totdeauna, inclusiv ritualurile de botez, cu tot ce conține ele, inclusiv ritualurile de botez, de cununie, de toate procedurile care s-au făcut prin Iahve, prin religiile lui mincinoase, păcălitoare, prin toate aceste experiențe care te-au constrâns și pentru că ești pregătită să renunți la ele, să le arzi pentru totdeauna, cât număr eu până la 3, se ard din scoarță în scoarță toate. 1, 2, 3. Absolut toate pentru totdeauna. Dorești să te eliberezi și să-ți crezi realitatea cu propria putere. Să vedem dacă s-au ars toate. Da, imediat le-a ars și când, după ce le-a ars, ultimul care a plecat a fost Iahve și s-a uitat așa la ea încruntat și a zis ciudoasă. Da. Bine că a plecat, să zică ce vrea. Hai să facem acum scanarea Maria, să vedem ce i-a lăsat în corp, ce programe, ce sigilii, ce implanturi. Primul lucru, o deconectează de la calculatorul central, de acolo și durerea de umeri, ceafă. Coloană. Da. Acum mai scoate implantul. Al doilea lucru, imediat s-a dus la tiroidă și a început să-i scoată ca niște noduli limfatici, dar înăuntru am perceput că erau ca niște nanobiți. Mai exact, 7 noduli limfatici. De acolo și senzația de sufocare, de oboseală, de... I-a zis doar că nu se puteau exprima. Ai știut ceva de noduli, Veronica? Nu. Nu. Bun, iată care era cauza. Da. Că simt ceva în gât, că nu reușesc să-l scot ca o flegmă, dar nu e flegmă. Nu. Aha, deci asta era. Bun. Mai departe, scoatem tot. Ardem, destructurăm în focul purificator. De la inimă, îi scoate inimă, dar se duce puțin influența și către stomac și către pancreas și bate și în spate către plămâni. Un sigiliu de îndepărtare atât a familiei cât și a prietenilor. În sensul că stă ce stă împreună, pac, la un moment dat se separă, stă ce stă împreună, pac, la un moment dat se separă. De acolo și palpitațiile, de acolo tensiune, de acolo câteodată frisoane, de acolo câteodată transpirație. A zice și durere în zona asta a coastelor către sub braț. Da, corect. Îi scoate din vezică ca un fel de monedă. De acolo și, hai să zic, cistite, am auzit cuvântul cistite, hai să zicem infecțiile urinare care le-a avut înainte. Ai avut infecții urinare? Da, mulți ale lor. Ok. Așa. Rinichiul stâng. Aici o energie grosieră, dar este formată din emoții precum frica de viață, frica de viitor, incertitudinea.
Acum le scoate. Nervul vag. Îi scoate e ca un fel de curea, prinsă de șolduri și de coccis, așa, știi? De acolo și senzația că cineva o strânge de șolduri, o comprimă, de acolo și senzația de durere inclusiv a mijlocului anadei, o parte din rinichi, nu toată. Îi scoate 2 polipi din intestinul. E aproape îmbinarea dintre intestinul subțire și intestinul gros. Dar polipii ăștia, cum să spun, n-au cauză naturală, au niște larve de larve astrale. Sunt 2 săculețe așa mai măricei. De aici și perioada percep exact așa. În momentul în care s-au depus ouăle în săculeții respectivi, am perceput-o ca fiind destul de constipată. Iar în momentul în care ouăle au eclozat, am perceput-o cu dureri stomacale, inclusiv cu scaune foarte moi. Ce s-a întâmplat? Ți amintești, Veronica? Da, foarte mulți ani m-am chinuit cu... Asta e cauza. Polipii ăștia se pot scoate, din câte știu. Acum depinde și la ce nivel sunt. În fizic. Nu știu dacă sunt... Nu știu dacă sunt în fizic, dar în energetic, bine, în orice caz, dacă sunt în energetic, se transmite și în fizic, obligatoriu chestia asta. E posibil să-și revină de la sine. Să se resoarbă. Da, dar durează. Și scoate din ambii genunchi, îi scoate ca un fel de gelatină. Este o gelatină. Asta, cum să spun, îi făcea genunchii rigizi, cum să spun, deși pare gelatină, în moment o ținea mai mult aplecată, mai mult îngenunchiată. De acolo și umflăturile picioarelor. De acolo și mâncărimea picioarelor și a mâinilor. Acum îi curăță picioarele și percep că se duce la mâini și la coate. La ambele coate îi percep așa, de jur împrejurul coatelor, ca un fel de fundă roșie. Deci la ambele coate. Dar câteodată la cotul drept îi percep funda asta ca și când parcă ar avea la mâna dreaptă cotul, parcă îi le-ar ține unite, parcă îi le-ar noda. Mă exprim bine? Adică, în mod normal, îmi dă senzația că dacă când se desface funda asta, îi pică mâna de la cot în jos. Deci avea ceva acolo, da? Asta o deranjă. I-a fost tăiată mâna aia de la cot în jos, a fost prinsă la furat și a fost tăiată. E cotul stâng care îmi dă dureri. La ambele ai același lucru. Zice durere brațul drept, durere cotul stâng. Deci la ambele ai, da. La ambele are aceeași chestie. De asta de timp mă dor. Cum? Tot timpul te dor? Mă dor de vreo câteva luni, așa. Acum s-a activat și probabil s-a accentuat dacă nu făceai curățare. Trece și la celălalt. Petele de sub braț cu mâncărimi, probabil tot de acolo îi se trage, E nu? de la...
Prea puțin se trage de aici, este de la sigiliu de care am spus mai devreme, de la inimă. Ăla care își ducea influența până sub braț, așa, pe coaste. Până sub ambele sub brațuri. Da, da, bine. Da. La ochi, mai scoate de la ochiul drept ca un fel de fir. Era implant oricum. Și o deconectează de la sursa falsă. Da. Ți scoate și ceva emoții dacă are, dacă mai are de scos. Îi mai scoate rezistența la schimbare, îi scoate frica de viitor, neputința, umilința, rușinea, și nedreptatea. După peste tot le scoate. Sacrificiu ceva dacă mai are de tras de pe urma acestor. Nu îl scoate pe ăsta. Avea ea o chestie. Bun. Cred că i-a scos atunci când ai vorbit. Da. Bun, hai că oricum i-a scos. Nici n-avea foarte multe ea. Curățarea liniei de potențial de suferință. Pe munca asiduă, da? Așa, la asta mă refeream adineauri de fapt. Da, foarte bine, a scos și asta. Să-și propună acum acolo și să-ți proiectezi, Veronica, tot ce-ți dorești tu. Sănătate totală, în primul rând. Succes cu activitățile tale, actuale și viitoare, pe care le dorești să le înființezi. Relația cu copiii, cu familia, cu soțul și cu tot ce-ți dorești tu. Așa, între timp o deconectăm și de la liniile de potențial de suferință, egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Așa, acum hai să chemăm persoanele, să vedem despre ce e vorba la băieții ei, cordoanele, și ne uităm puțin la băiatul cel operat, la Maria, să vedem ce... Este cel care era acolo, îl recunosc după găurile care le are în plămâni. Unde era? În plămâni. Nu. Băiatul care era acolo, ai zis, unde era? Nu înțeleg ce vrei să spui. Înseamnă că n-am înțeles. Era băiatul care îl avorta, dar murise. Asta, nu mai știam la ce te referi. Ok, am înțeles, super. Cel care îl trăgea cu chestiile alea. Copilul pe care l-a avortat când a murit. Da. El este, da? Și a păstrat amprentele de atunci, de suferință, să trage de acolo? Sau are și el contractele lui? Copilul trăia și era o stare foarte... Scuze, nu v-am auzit. Întâia Maria. Vroiam eu să-l abortez. Atunci, acolo? Da. Nu știu dacă a specificat Maria. Vrea ea să-l avorteze acolo? Nu mi-a spus chestia asta, dacă vrea sau nu vrea. Cert e că, oricum, bine, a avortat. Nu e că am spus de la bun început că avea o gestație foarte mare, dar mama deja murise. Dar s-a lovit, parcă accident sau ce a fost acolo sus? Nu. Era într-o cameră, am găsit-o, într-o cameră cu niște doctori. Ea avea burta destul de mare și a dilatat-o foarte mult și în momentul când... Dar mama era deja moartă. Deci medici, în urma, da. Corect. Intervenției s-a întâmplat toate astea. Mama era foarte moartă. Mai și glumim la așa o situație. Da. Deci mama murise, dar cum să spun, murise de ceva timp și ceva de genul să-i scoată copilul, să-l pună lângă ea, pentru că ți-am zis, era 8 luni mi-arată. Deci 8 luni mi-arată. Bun.
S-a lămurit și asta. Deci băiatul care opera de plămâni era cel de acolo. Da? De acolo e memoria celulară. Mhm. Bun. Cum îl vezi? Toți sunt karmici. Toți toți sunt sunt karmici. karmici. Da, se poate reface. Cum îl vezi pe băiat? Are șanse să se refacă, să vindece, dacă te uiți Da, puțin? da, el deja e ok. Mâine merg să scot din spital. Și are părinte, deci La băiat percep foarte multă tristețe. Deci pe băiat îl percep extraordinar de trist. Zici că a preluat tristețea de la tot Păi transgenerațional. se poate, pentru că plămânii suferă mult din cauza tristeții, din câte Mhm. știm noi, da? ce se poate face? Să fie mai vesel, să-și scoată tristețea, și caute plăceri în viața de zi cu zi, în mărunțișuri, să nu mai Da, sufere ea se pentru referă toată că lumea. ar vrea mai multe răspunsuri, dar nu pot să-i ofer mai multe răspunsuri pentru că îmi trebuie acceptul lui să fac chestia asta. Eu spun acum doar ce văd pe cordonul dintre tine și el. Ok. Deci pot să spun că atât copiii cât și soțul sunt karmici, în sensul că ați avut mai multe vieți împreună, ați avut inclusiv treburi nerezolvate, dar acum percep că a intrat pe completare. Mhm. Să se ajute unii pe alții, adică să se susțină, Corect, să-și corect. echilibreze energiile. La fel de karmică, o văd și pe vecina, o văd și pe verișoara. Așa. În sensul că toate trei au fost surori, Mm. dar s-au certat pe moșteniri, vreo 3 vieți la rând. Noi trei am fost surori. Dintre toate trei, pe tine te percep, îmi arată că tu ai primit în toate viețile cota cea mai mare de moștenire. Plus că cum să zicem frumos, Da, și că s-a activat memoria lor, da. Mhm. Plus că? dar cum să spun, plus că și-a însușit lucruri, niște monede, niște bani, și-a băgat așa pe sub mânecea, știi? Iar ele au aflat și au știut. Dar ceva de genul, cum să spun, nu percep scandaluri din astea cu izbucniri între voi, percep mai degrabă au știut că n-aveau ce să facă. Da, păi nu ne-am certat așa verbal, deci doar... Nu, se referă la viețile în care a aflat că ai luat și nu ți-au zis nimic. Și-au mognit în ele și-au răbdat și acum, iată, au răbufnit într-un fel, după cum ai zis, în realitatea din viața asta. Bun, ai înțeles care e situația, așa că trebuie să accepti ca să poți să echilibrezi, știi? Să nu le trimiți înapoi ceva energii negative. Acceptă, dizolvă. Așa. Cea mai nedreptățită dintre ele este cea care mi-o arată împărțind o casă cu ea acum. E vecină. Era cea mai săracă dintre voi, era și văduvă și mai avea și 4 copii. Și, cum să spun, ai ținut-o ca un fel de menajeră, percep, și ai dat într-un fund al curții, ai dat o magazie în care nici măcar încălzire nu avea. Adică ai și cam umilit-o. Îi produs suferință multă ăștia de lângă tine. Cum pot să o replătesc pentru dezastru pe care s-a făcut? La asta mă gândeam. Ar putea Maria, ca Veronica, să-i și dea de la ea, nu numai să o trateze cu indiferențe, să-i ofere ceva, nu știu, un plus, să-i facă niște favoruri, să o ajute într-un fel, ca ea să nu mai trimită astfel de mesaje subliminale, ca să zic așa. În primul rând, ea trebuie să conștientizeze foarte bine lucrul ăsta. Ea acum l-a aflat, dar încă nu l-a înțeles pe deplin. Bun, o să conștientizeze, dar o ajută să facă și niște fapte concret? Nu, spiritul meu spune exact așa. Ar ajuta un fizic, de exemplu, dacă ar ști că îi se întâmplă ceva și atunci ea de la sine putere se duce la ea, cu ce te ajut? Sunt lângă tine, hai să trecem mai departe, chiar dacă nu vorbești cu mine, uite, eu sunt lângă tine. Se ofere ajutorul atunci când are nevoie.
Până atunci, cel mai mult o ajută să-i trimită energii frumoase. Energii frumoase în sensul că să o vadă reușind, să o vadă bucuroasă, să o vadă sănătoasă, Să-și o o vadă... imagineze, adică așa. Exact, o mamă bună care se înțelege cu copiii ei este suficient. Adică să-i dorești binele, cum se zice. Da, am înțeles. Înțeleg că nici în cazurile astea, Amalia, nu e bine să facem, să oferim așa de mult dacă nu ni se cere, nu? Chiar că și când ne simțim datori față de cineva din alte vieți. Depinde cum oferi. Spune spiritul meu, este foarte importantă emoția cu care oferi. Plăcere, cu plăcere trebuie să oferi. Te duci și ajuți ca să... Să scapi de datorie sau te duci de plăcere, da. Sau te duci să ajuți când este lume mai multă ca să zică, vai, wow, cât a ajutat ea. Da, sau, de ochii lumii, da, am înțeles, da. Depinde foarte mult de emoția. Bun. Da. Și cu soțul a avut niște situații în care era foarte indiferent și vrea să știe dacă a avut un motiv sau... Da, a fost karmic și ea a fost indiferentă cu el și ea l-a părăsit pe el și s-a reîntors la el, da. A zice, mai degrabă discrepanțe ca și... De asta fricile lui. Acum iese. Acum să leagă, da? Da. Cu ce știi tu că avea el ca și comportament în anumite situații, da? Bun. Păi cam astea sunt punctele, stai să văd, dureri în gât. Acum, a curățat și transgenerațional, adică în timp ce am povestit, a curățat transgeneraționalul. Părinții m-am uitat la ei, o privește așa puțin suspect. E ca și când parcă nu știe așa matură, parcă nu știe așa sigură pe ea, parcă nu știe așa, adică se uită puțin, se uită sceptic la ea, dar încântați pe interior. Amândoi, mama și tata? Amândoi. Are și un frate decedat. Nu-mi spune cum a murit copilul ăsta, mă doare în piept. La câți ani a murit? Nu te-am întrebat, Veronica. La 47. E mult timp de atunci de când a murit? E 2 ani. De 2 ani a murit. Care a fost diagnosticul? A avut... Asta vreau să zic. A băut foarte mult. Nu, dar de ce a murit? Ciroză, inimă? De inimă a murit, sigur. Păi, nu se știe clar, pentru că el stătea singur în apartament când a murit și l-au găsit după, nu știu să zic câte zile. Bun, deci n-are diagnostic, da? Da, de medic. Nu. Din ce cauză a murit? Bun. Dar că Amalia, scoateți durerea? Da, zi. Zi, Veronica. Zic că bea foarte mult și au dat cauza asta, că din cauza alcool. Păi, asta nu e diagnostic. Ori ciroză de la de alcool, ori stop cardiac, ori atac cerebral, ori ceva. Morțile astea rapide au și ele o cauză medicală. Au găsit într-o poziție foarte nașpa, că parcă se dădea jos de pe canapea cu un picior în sus, capul în jos. Deci l-a durut inima, e clar. Bun, Amalia. Mai departe, ce mai aveam? Transgeneraționalul, să curețe cordoanele, să transmită informații tuturor despre existența spiritului și a sufletului, să fie conștienți de părțile lor, de puterile lor, de valorile lor și să ierte, să accepte, să iubească. Iartă-i, acceptă-i, eliberează-i, trimite-le iubire, Veronica, și taie toate cordoanele pentru totdeauna. Da. Cu toți cei, poate și cu copiii, dacă vrea, dacă nu, cu vecinele, cu tot, cu verișoare, cu frate, soră, că a fost karmici. Bine, hai să chemăm spiritul, Veronica, să vedem dacă îl percepi. Roagă-l să te atingă pe undeva pe corp și propuneți acum să rămâneți împreună, să comunicați, să
Fii conștientă de existența lui cu toată ființa ta, să ne spui și noi dacă îl percepi, dacă nu, merge mai departe. La mâini ceva. Alături de mâini, da. Bravo. Acum, Veronica, facem conexiunea cu energia pură a Pământului și îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie luminoase, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi acum cu energia pură a Pământului, sfera luminoasă, care te menține, care te susține, îți dă putere și te conectezi acum. Atâta timp cât experimentezi pe Pământ, rămâi conectată cu această energie puternică și curată a Pământului, cu mulțumire și recunoștință, și te vizualizezi până în creștetul capului plină de această energie, de această frecvență, și îți umpli tot corpul, toate celulele, până în câmpurile tale și până în creștetul capului, și de acolo rogi spiritul tău să te conecteze cu energia pură a sursei și conștiinței universale de unde ai venit, acea frecvență curată, luminoasă, strălucitoare, să-ți caute matricea originală, cu toate calitățile, cu toate valorile tale. Și te întorci înapoi alături de sufletul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte, acum, pentru totdeauna să rămână împreună atâta timp cât trăiești aici pe Pământ. Să comunici, să percepi, să simți. În piept, Da. cu gât. Bun, are nevoie acolo de susținere, foarte bine. Extindem energia și curățăm și câmpurile de toate amintirile, de toate emoțiile trecutului și curățăm casa, tot spațiul, toate obiectele ei, cu tot ce este acolo imprimat. Un singur portal îi închide. Mașina personală, Energie grosieră pe mașină, da. robinetul abundenței, cum e? E bine. E foarte, foarte îngust. Curge, dar este foarte îngust. Acum îi percep că el mărește spiritul ei. Îi mărește deschizătura. Despre firmele ei ne-ai spus, da? Că, nu, care este mai compatibilă? Cea pe care vrea să o creeze Ambele acum? au compatibilitate 53%. Ambele în egală măsură? Ambele în egală măsură, pentru că aici percep foarte mult energia ei. Mi s-a arătat de foarte multe ori în timpul sesiunii, am perceput-o la o chestie gen plafar, la o chestie cu plante. Nu e, oricât am întrebat ce treabă și ce legătură are cu plantele, nu mi-a arătat decât într-o viață în care ea făcea creme din astea și le avea ca un fel de aprozar al ei și le vindea. Erau creme din astea, foarte multe cu miere, cu alcool, foarte multe creme cu pelin pentru, mi-a arătat pentru genunchi, pentru cu brusture, pentru tălpi, ca un fel de plafar mi-a arătat. Ăsta ar avea beneficitate pentru ea 76%. Am mai găsit o întrebare. Vrea să știe dacă este vinovată față de copiii ei, care zice că simte că din cauza ei au pe piele o iritație în zona inghinală, pe mâini, și dacă e din cauza ei. Nu are ea nicio Nicio vină, ca să știe, să nu se simtă vinovată.
Nu are nicio contribuție, sunt niște memorii activate din vieți anterioare la ei. Bun. Pot să știu cum se rezolvă, da, sau nu. Nu Dacă e pentru nu mi-arată ei, chestia asta. da. De exemplu, în momentul când a zis Ioana de zonă genitală, pe amândoi i-am văzut într-o viață gen paralizați la pat și în zonele astea, în zona genitală plin de păduchi. Și se scărpinau, doar mâinile puteau să le miște și se scărpina foarte mult, dar erau ciupiți și de mâini. Și au făcut și rând, probabil, și s-a impregnat memoria. Da, nu poate să spună remediu pentru ei, că nu avem aprobarea lor să lucrăm pentru ei. Doar dacă vor ei să lucreze, să facă separat, înțelegi, Veronica? Da. Așa. Și dependența ei de dulciuri vine de la ceva sau de la... De la neiubire. Foarte mult timp s-a simțit neiubită. Este modul ei de a... Este modul corpului de a cere dulceață, de a cere iubire, afecțiune. Deci trebuie să te iubești, să lucrezi la asta, să-ți faci timp pentru tine. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100% și râde. Conștientizare? 79, dar îmi scade până la 73. Mi balansează 79-73. Metabolizare câte zile? 9 zile. Înainte să închid, spune-ne, Veronica, te rog, cum te simți? Dacă ești bine? Da, mă simt bine. Tot timpul mi-au ars obrajii, îi simțeam înflăcărați. Furnicături în picioare, în mâini, degete. Cam atât. Și îmi lăcrima ochiul drept. Înțeleg că te-ai și regăsit în descrierile Amaliei. Foarte mult. Și acum ești bine? Te simți altfel față de cum te simțeai înainte? E o schimbare? Dacă te percepi așa, mai ușoară, mai grea, mai liniștită, mai... O leacă, capul mai limpede. Așa. Bun. Acum să te întreb dacă ne dai acceptul de publicare ca să închid. Da. Mulțumim. Vă deconectați de toate.